Bună ziua, sunt Alina și cum v-am obișnuit, vă arătăm niște frumuseți care le-am cumpărat. Suntem în Timișoara, am fost ieri în piață la piața Flavia, piața de vechituri. Anul trecut am fost tot cam pe aceeași vreme ca și acum, căldură mare în Bănat, nu este apă. Așa, și vreau să vă arăt. Deci, am cumpărat de la o doamnă drăguță, aceste broșe. Filigran și, nu toate, cealaltă cu marchesite, Onyx și Sidef. Deci toate patru le-am cumpărat, deci astea sunt argint. Le-am cumpărat cu 130 de lei. Sunt foarte frumoase, toate sunt semnate, au ștanțe, foarte frumoase. Nu-mi plac, nu-mi place filigramul, dar să vă spun de ce, îmi plac florile. Și am broșe tot cu flori, foarte multe. Și când le-am văzut, m-am îndrăgostit. Bine, și frunzulița aceea, bun. După aceea, ce am făcut? Am cumpărat, eu cred că unul e citrin și celălalt e sticlă, o brățară din China. O fi ea ieftină, dar e frumoasă sau scumpă, egal. Așa, pe acestea am dat, pe toate trei lucruri am dat 5 lei. Bun. Un suport de ruj. Suportul de ruj îi din Franța. Așa, am dat pe el 25 de lei. Foarte frumos, vechi. Deja m-am interesat după nume, perioadă, îi până în 50-60 de euro. Doar suportul de ruj. Așa. Și aici am dat, pe tot ceea ce vedeți aici, am dat 35 de lei. Așa. Un inel făcut de mână din cupru, emailat, colorat. Berber Tuareg. O brățară pentru ceas. Cred Art Deco. După aceea mai avem o broșă foarte frumoasă, mai grosier făcută, cu cristale, dar foarte frumoasă. Așa. Un medalion cu o scoicuță din argint, deci e încadrată în argint. Și am o brățară. O brățară frumoasă, foarte frumoasă. Ia uitați-vă. Întrebare. Nu știu de unde provine. Nu are ștanță, nu are absolut nimic. Îi lipsesc anumite, vedeți, aici nu are nici, îi lipsește partea de sus, care o încadrează metalul acela. Nu știu dacă e din argint, nu cred că e din argint, dar e foarte frumos lucrată. Acum trebuie să mă interesez din ce perioadă e făcută. Dar e foarte frumos, are niște culori. E perfectă. Chiar cu imperfecțiunile, pentru mine ea e perfectă. M-am îndrăgostit în ea. Deci gândiți-vă, am dat pe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 6, da, 7 bucăți, am dat 45 de lei, nu, 35 de lei, scuze. 35 astea, 25 suportul de ruj, 130 toate broșele, deci sunt 5 broșe, ar veni cam 26 de lei, cam așa, 30 de lei, să zic maxim, să fie o broșă. Când eu pe asta dau mult mai mult, peste 70-100 de lei pe grupuri sau pe OLX, așa, și 5 lei pe o brățară, clason, cum se pronunță, și un citrin în formă de lacrimă, frumos. Și cred că cealaltă piesă îi sticlă, după mine. Da, nu, până nu
O să le testez. E frumos. Din Piața Flavia, Timișoara. Vă recomand cu drag piața, să vă spun de ce. Sunt atâtea de lucruri frumoase pentru colecționar, pentru cine vrea să cumpere, să le vândă, să-și facă un bănuț. Hai să fim serioși. Că la un moment dat și asta e. Și eu cumpăr și știu cine vinde, cine cumpără, dar nu asta e important. Important e când găsești povestea din spatele de unde ai cumpărat, povestea din spatele lucrușorului, a monedei, a inelului, a brățării. Uitați ce frumoasă și broșa aceasta. E lucrată mai grosier, dar uitați cât de perfect e cristalul. Uitați. Cum să nu iubești așa frumuseți? Deci nu-i schimbat cristalul în broșă. Și aici broșele. Uitați ce frumoase sunt făcute. Floricica asta. Câtă muncă o trebuie să fie? Eu cred că asta e făcută bulgari, arabi. Îi lipsește ceva, cred că în mijloc. Ar fi fost frumos cu o boabă de argint. Uitați aici, ce frumos e lucrat. Made în Franța. Uitați. Nu au defecte. Sau ăsta de aici. Emailul aici. Asta iubesc. Lucru de mână. Dar brățara e fantastică. Deci mie nu-mi place albastru. Culoarea albastră eu nu o iubesc. Dar brățara aceasta m-a fascinat. Deci are lucru de mână care e cel mai valoros și plus culorile, plus florile din ele, metalul, cum sunt prinse. Vă doresc o zi minunată de duminică, să rămâneți pozitivi și să ne auzim cu drag la următorul video. O zi faină!